Bine te-am găsit, dragule! Jucăria pe care o facem astăzi este un puișor. Așa arată puișorul pe care îl vom face astăzi, da? Unul mic și drăguț. Acum hai să trecem la treabă. Puișorul pe care îl facem astăzi arată așa. Corpul, ciocul și creasta. Este un puișor cocoș, după cum ți-ai dat seama, da? Din nou, începem cu operațiile de separare. După operația de tăiere pe contur, cele trei piese ale puișorului arată în felul următor. Deci corpul, creasta și ciocul. Trecem acum la operațiile de îndoire. Începem cu corpul. Da? Deci puișorul acum arată așa îndoit. Da? Trebuie să facem acum operația de lipire. Lipim prima dată coada, cele două jumătăți. Da? Acum punem lipici și închidem corpul puișorului. Punem lipici aici. Punem lipici aici și aici. Am făcut corpul. Trecem și facem creasta. Îndoim aici după linia punctată și aici. Vom îndoi în două și vom lipi cele două jumătăți. Așa arată corpul cu creasta lipită. Acum trecem la lipirea ciocului. După ce am executat operația de îndoire, cele două aripioare îndoite în jos, le lipim exact aici, unde e semnul pentru cioc. Punem lipici aici. Așa arată puișorul.